să binecuvântăm, să stăvim pe Domnul nostru, pe Mântuitorul nostru. Vă aduceți altă sfinte din partea bisericilor, fraților, surori, de unde venim, fratele Cornel Bălsan, vă salut exact cu psalmul 20 și dorim acest psalm Dumnezeu să-L împlinească în dreptul fiecăruia. De asemenea, vă salutăm din bisericile de unde venim, din România, cu toți cei pe care, cu grupul care suntem în această dupămasă, de asemenea din bisericile pe care le-am vizitat. Noi suntem la un final de turneu. Am început acest turneu în America, în Canada, în urmă cu 2 luni de zile, weekendul care vine se încheie acest turneu. Am revenit cu grupul Speranța după aproximativ 3 ani de zile, dar și în acești ani, chiar dacă n-am mai fost în America, mulțumim Domnului că El a fost de partea noastră, am putut să slujim în mod special în România, în Ucraina și în alte țări, să fim o binecuvântare prin ceea ce am transmis. Și am spus oamenilor despre Domnul Iisus Hristos, că Cel este Cel care ne-a mântuit, El este răscumpărătorul nostru și am chemat pe oameni să-L primească pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor. De asemenea, prin Harul Lui Dumnezeu, am călătorit și în alte țări, unde am văzut mâna Lui Dumnezeu și am putut să fim o mână întinsă și să ducem din binecuvântările pe care le-am primit de la Domnul și de la alții, ca și dumneavoastră, totdeauna când a fost la noastră și biserica de aici a fost deschisă, de a ajuta lucrarea pe care emisiunea Speranța o face și de aceea ne-am gândit să venim înapoi, să vă mulțumim și din nou să vă încurajăm pentru cei care vreți și puteți să o faceți, să faceți aceasta, pentru că știm că tot ceea ce facem pentru Dumnezeu, Dumnezeu ne va răsplăti. Lăudați să fie Domnul! De asemenea, noi, prin grupul Speranța, de obicei cântăm noi. Domnul ne-a binecuvântat să scriem cântări, să le compunem și prin mesajul pe care l-am transmis am vrut să spunem oamenilor ceea ce Dumnezeu a pus în inima noastră, să-L prezentăm pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor. Spre deosebire de alte dăți, în acest turneu și în acest an, ne-am decis să aducem în fața fraților, surorilor, cântări vechi. Cântări pe care le-am învățat când eram copii. Când eram în acea adunare de la țară, aduc aminte, erau potele pe față, în față, așa unde era biserica, bisericuță, micuță, era tot așa o ridicătură, cum este aici, aici era amvonul, 2 bănci în stânga, 2 bănci în dreapta, acolo stăteam noi copii. Era linoleu pe jos, mai ales iarna când se făcea, când era frig, abia așteptam să venim să stăm lângă soba aia care era de rumecuș, aveam o sobă de rumecuș. Cei drept că linoleu se urmezea, se urmezeau pantalonii, dar ne prindea câteodată și somn acolo lângă sobă, dar tata ne mai trezea așa cu tepapă după cap, nu știam ce s-a întâmplat. Ei, dar acolo, în acea adunare în care am crescut, am putut să cântăm acele cântări pe care și astăzi mi-aduc aminte de ele, le cântăm cu bucurie. Iubim cântările vechi, nu neapărat că sunt mai bune decât cele noi, ci pentru că odinioară aceste cântări vechi au fost noi. Și totdeauna când cântăm cântările vechi, ne aducem aminte de acele momente când le-am cântat pentru prima dată și chiar și zona și locul unde le-am cântat. De asemenea, iubim cântările vechi pentru că au fost scrise de oameni care au trecut prin necazuri, prin încercări, au fost scrise de oameni care le-au iubit pe Domnul din toată inima. Nu au fost scrise neapărat să mai fie pusă în rândul celorlalte cântări pe care oamenii astăzi și cum suntem le punem pe o casetă sau pe un album. Multe din aceste cântări au fost izvorâte din experiența pe care oamenii le-au avut și aș vrea în această seară, prin cântările pe care le vom cânta, să fim foarte atenți la mesajul acestor cântări, la cuvintele care sunt în aceste cântări, pentru că, așa cum am spus, în fiecare cântare există o experiență. M-am uitat la cântările pe care oamenii le-au scris și am văzut că în acele vremuri oamenii doreau să fie mult mai aproape de Dumnezeu. Aveau și multe dintre aceste cântări erau ca și o rugăciune care spunea Domnului, Doamne, avem nevoie de Tine. Aveau nevoie de prezența Lui Dumnezeu, de mâna Lui Dumnezeu. Știau că doar cu Dumnezeu pot să meargă înainte și, de asemenea, doreau să fie cu Dumnezeu în veșnicie.
Iubim cântările vechi pentru că prin aceste cântări noi și mulți dintre noi l-am simțit pe Dumnezeu, l-am primit pe Dumnezeu în inima noastră și aceste cântări au lucrat la inima noastră și putem, prin aceste cântări, am putut să mergem înainte, să iubim pe Domnul, să slujim pe Domnul cu adevărat, slăvit să fie Domnul. De asemenea, spun că și cântarea se aseamănă oarecum cu mâncarea. Dacă e pe gustul tău, s-ar putea să-ți placă. Dacă nu e pe gustul tău, s-ar putea să nu-ți placă. Când a fost, când am început acest turneu în America, am fost în Tampa și niște prieteni de familie ne-au invitat să undeva afară la grătar și au tăiat doi porci. Și au venit și soția, că era Spring Break aici la noi în Canada, a venit și soția copii acolo în sud să fim pentru câteva zile împreună și i-am chemat pe copii să vină să vadă ceva. Când au văzut pe porci că stăteau acolo și cu focul, era unul, era torbolit și celălalt era deja dezbrăcat, am zis, hai să vă dau ceva să mâncați. Ce? Mi-am dat o bucată de șoric. Când l-am văzut, șoric, o fugit, ăla mai mare, a rămas, a zis că totuși vrea să încerce. I-am spus că e bun de mâncat. Și i-am dat la Marcus, beatul meu cel mai mare, și mâncă, amestecat, mi-am spus, înghițește. O zis, nu, zice, nu mai e bun de amestecat, dar de înghițit. Așa este și cu cântarea. Dacă de mici inima noastră a fost acordată într-un fel, când vom crește mari, vom iubi acele cântări, vom iubi chiar și acele instrumente cu care le-am cântat. Iubesc cântările vechi pentru că de ele mă leagă și acordeonul. Acordeonul era cel mai popular instrument. Cu acordeonul am început să cânt, să-l dau pe Domnul, chiar dacă la noi la biserică nu se cânta cu niciun instrument. Când am crescut mai mare și am reușit să am un acordeon, am prins drag de acordeon și am slăvit, am lăudat numele Domnului. Mi-aduc aminte că mergeam prin biserică și numai dacă trăgeam de acordeon și când auzeau frații sunetul de acordeon, spuneau, slăvit să fie Domnul, amin, aleluia. Așa era. Ei, haideți în seara aceasta să ne aducem aminte de acele vremuri, să cântăm aceste cântări. Probabil că pentru generația tânără nu știu cât vor fi de relevante, în mod special melodia, dar vreau să spun că așa a fost lauda și închinarea în România. Și în România oamenii au știut să se bucure, au cântat, au slăvit numele Domnului plin de bucurie, de pasiune. Ne invit cu speranță să vină aici în față, să cântăm, să lăudăm numele Lui Dumnezeu, să ne bucurăm de ceea ce Domnul a făcut pentru noi. Și aș vrea cei care cunoaște aceste cântări să le cântați împreună cu noi. Cei care nu le cunoașteți, aș vrea să le învățăm. Ne-am propus în acest an să aducem aceste cântări în fața bisericilor, în fața oamenilor, pentru că dorim ca și generația tânără să se îndrăgească de ele, pentru că este și o datorie și vrem ca să le readucem înaintea dumneavoastră sau, dacă pot să spun așa, să le dezgrobăm acele cântări care unele au fost îngropate de bun și oamenii nu le-au mai cântat. Vrem să le cântăm pentru că sunt o valoare și totdeauna vor rămâne o valoare pentru toți cei care iubesc pe Domnul. Împreună cu mine în această seară este fratele Titel, Titel Magna, și cu care am mai fost la noastră și eu dezgropat talentul, trompeta, cu care n-am știut pentru o bună vreme că ești zicând de la trompetă, dar cu ocazia cântărilor vechi o scos și trompeta de acolo de sub raft. Domnul să-l binecuvinteze. Cu noi este familia Ciurdaș, Andrei cu sora Cabelia, Iesu pentru prima dată în America, în Canada, slujim Domnului de ceva vreme și ne bucurăm că în această seară sunt cu noi. De asemenea, familia Crăciun, Ionuț cu sora Dela, Domnul să-i binecuvinteze și pe ei. Apoi avem cu noi familia Călina, Cătălin, Alin cu sora Alina, ei sunt din România, locuiesc în Germania, dar ne bucurăm că din nou împreună prin grup Speranța, Misiunii Speranța, putem să slujim Domnului. Avem cu noi pe Andrei Țiblea. El este cu soția lui, dar a rămas în kitchen cu fetița pe care Domnul i-a binecuvântat, dar se pare că nu s-a simțit foarte bine fetița și a trebuit să rămână la kitchen. Haideți acum din toată inima să lăudăm, să binecuvântăm numele Domnului. O să prezentăm și textele acestor cântări pentru că am vrea să le învățați. De asemenea, veți vedea că pe lângă textele pe care vor fi acolo, vor fi și imagini care sunt din România, imagini care reprezintă țara noastră și probabil că unele va trebui să le traduceți anumite imagini pentru că copiii sau
generația tânără probabil că nu vor înțelege exact ce înseamnă acele lucruri pe care le-ți vedea. Acum, aș vrea să vă întreb dacă cunoașteți cântarea Când mă simt eu de bine, când e Domnul lângă mine și cu El trăiesc. Ridicați mâna sus ca să vedem câți cunoaște. Majoritatea, să vedeți, Domnul. Bun, haideți să cântăm Domnul.